și atractivă decât alte sporturi. În concurs s-au înscris 6 perechi, iar primele 3 clasate au primit cupe, medalii și diplome din partea clubului. Un inedit concurs a desfășurat zilele trecute în Roșiului de Vede, o competiție plină de adrenalină cu arme și ținte într-o cursă contra cronometrului. Airsoftul este un sport de practicare a tirului cu mai multe tipuri de arme, replici ale armelor reale pe bază de proiectile din plastic și conform unor scenarii și trasee bine stabilite. Concurenții au avut de parcurs un traseu impus cu executarea focului cu diferite tipuri de replici Airsoft, mai multe tipuri de ținte. Organizatorul acestui concurs a fost clubul sportiv Sokindo, un club înființat la început pentru practicarea artelor marțiale, dar care în 2015 a introdus în activitățile sale și Airsoft-ul. Airsoft-ul este un joc de militară în care se folosesc replici ale armelor reale, cu diferența că acestea trag cu niște proiectile din plastic cu diametru de 6 mm și cu greutăți, ca și greutate de la 0,20 de grame până la 0,40. Clubul sportiv Sokindo este înființat în 1996, inițial ca și club de arte marțiale cu karate de Shotokan. În 2001 s-a înființat și secția de judo, iar în 2015 am zis să aducem ceva nou în Roșiului de Vede și în Telemanzi. Acest sport care este mai mult un divertisment, este destul de atractiv, implică comunicare între echipe, condiție fizică, dezvoltă mai multe abilități. Concursul nu a început fără ședința tehnică în care concurenții au primit instrucțiuni de utilizare a armelor și echipamentului de protecție, traseul stabilit și ce au de făcut ambii parteneri pentru a parcurge acest traseu de la pornire până la oprirea cronometrului. Pe locul 1 s-au clasat Daria și Mirel, iar locurile 2 și 3 au fost ocupate de alte 2 perechi de tineri care și-au descoperit o nouă pasiune în practicarea tirului Airsoft.